Slăviți să fie Domnul, e bucură să fie în mijlocul dumneavoastră în această dimineață, în jurul acelui care ne-a mântuit sufletele noastre, acelui care ne-a dat și ar vrea să fim bucuroși în această dimineață. Dacă nu avem alt motiv să fim bucuroși, avem cel mai mare motiv care poate să-l aibă cineva să fie bucuros, este că Dumnezeu ne-a mântuit sufletele noastre. Orice s-ar întâmpla, nimic nu poate să împiedice să ne putem bucura. Asta este salvarea noastră. Hai să ne bucurăm ca niște oameni salvați. Vă aduc salutări sfinte din partea bisericii noastre, de pe Grand River. Frații de acolo vă salută cu har și pacea Domnului și cu Psalmul 20. Fratele Andrei m-a însărcinat să vă salut cu Psalmul 20. Vreau să lăudăm pe Dumnezeu cu o cântare scrisă de mine, dar o cântare care sigur o știți și dumneavoastră, este nouă, dar o știți toți. Ea se numește Tatăl nostru. Am încercat să țin cât mai aproape de textul Tatăl nostru și vreau să-l fac cu Domnul, cu fiica mea, pentru Domnul, pentru Harul. Amin. Că e a ta